acest program poate fi vizionat de minorii sub 12 ani doar cu acordul părinților. Bună seara, bine v-am găsit la o nouă ediție a Tavernei, același Cristian Costachel în fața dumneavoastră și în viața dumneavoastră. Echipa Academicei compusă din Dumitru Behuiescu, Vili Ungurean, Mădelina Băltoi, Cristi Geniga și Marius Gemiga, împreună cu Senatul, vă așteaptă la o oră petrecută, să petrecem o oră frumoasă, pardon, împreună. Despre evenimentele care s-au petrecut în ultimele 24 de ore. Regele a murit, trăiască regele. Regele al treilea. Știm care, dar al treilea. Despre politică, nu vă pot spune decât că tot ce se întâmplă e urât și o să avem cu toții, mai puțin ei, de suferit. Așa e română, scoate el până la urmă la capăt. Cu fotbal m-am lămurit. Aseară am dat dedicații cu melodie ca să-i adorm pe jucătorii noștri, dar cred că au vorbit ei, au cumpărat meciul cu Insule Feroe, că i-au bătut și pe ăștia într-un târziu, dar nu contează. Ce m-a deranjat până la urmă, că ei au vrut să fie mai liniștiți. Și au fost mai liniștiți decât a trebuit. Mă refer la jucătorii din Insulele Feroe. I-au băut anul și cu 3-0, oricum felicitări pentru suporterii din Botoșani, care au avut de suportat o vreme total nepotrivită pentru desfășurarea unui meci de fotbal în condiții optime. Încă o dată, deci felicitări pentru suporterii din Botoșani. Și eu sunt botoșanean. M-a deranjat prea multă poliție pentru meci în care nu jucau rugbiști. Eu știam că se joacă fotbal în România. Mă întreb acum dacă la un campionat european de gimnastică va fi tot atât de multă poliție prin oraș cum a fost la o echipă, la un meci, bine, internațional, între două echipe de jucători până în 21 de ani. Dar, mă rog, asta în România nu ne ocupă tot timpul nouă, noi suntem în viață și la TLM. De asemenea, ce vreau să vă spun, că a făcut și prea multă gălăgie pentru nimic, după părerea mea. La mulți ani pentru mâine, pentru toți Paraschivii și Paraschivele, pentru că mâine este Sfânta Paraschiva, așa. Mulți ani încă o dată pentru toată lumea. De asemenea, vă recomand să intrați pe site-ul postul nostru de televiziune www.tlmbt.ro. De asemenea, intrați, să aveți afișat jos la baza ecranului ID-ul și mesul nostru, Taverna Aron tlmbt.ro și mesul Taverna TLM. Bun. De asemenea, vreau să mulțumesc celor care s-au sensibilizat și au început să doneze în puținul lor pentru a ajuta pe domnișoara pentru care TLM a început campania Împreună putem schimba destine, pentru domnișoara Lenski Valentina, care v-am spus aseară, are o situație extrem de specială. V-am spus, nu vreau să folosesc cuvinte prea grave, dar asta e viața și noi și mergem înainte, asta e. Și mulțumesc încă o dată celor care au donat câte puțin și de asemenea, dacă dumneavoastră aveți și puteți ajuta pe această fetiță, vă rog frumos să o faceți, că o faceți din suflet pentru suflet. Vă mulțumesc o dată frumos pentru cei care au avut bun simț și au donat pentru domnișoara respectivă. În această seară, dragii mei, am invitat special, nu vă spune decât atât, dați-mi voie. Ucraina, Bucovina Cernăuți, interpret de muzică populară, președintele filialei Terebrecea a Societății pentru Cultură Românească, Mihai Eminescu. Stimabilul Vladimir Stratulat. Bună seara, bine ați venit la emisiunea Taverna TLM de la TLM Botoșani. Bună seara. Așa, vreau la început o melodiuță care ar trebui să fie un BZN. De ce vă spun chestia asta? Pentru că, dacă ascultați un pic. Get out of my life. Asta era melodia, așa, pe care dansam eu la balul Bobocilor când eram în clasa 9. Asta fiind anii 83-84, eram îndrăgostit. De liceu, vreau să vă spun, că nu aveam nicio domnișoară pe atunci. Oricum eram în viață și
Deci era sfoptică. Și am vrut să spun așa, că m-am spus, vreau să fac o tavernă cu muzică retro, în care să ne aducem aminte toți de vremurile frumoase pe care le-am trăit. Vă mulțumesc frumos pentru cei de regie, mulțumesc și invitatului. Asta a fost introducerea noastră. Și încă o dată, bună seara. Salut. Stați așa, fără emoții. Aveți mai mari emoții decât am eu. Mulțumesc frumos pentru la regie acolo. Scădeți muzica, vorbește acum domnul Vladimir Stratulat. Da, mulțumesc frumos. Fără emoții. Bună seara. Salut cu căldură colectivul postului de televiziune TLM, precum și pe toți colectivul care acestui post. Așa. Deci am văzut că aveți emoții foarte mari. Atât. Dumneavoastră, ca să le luăm cu începutul, așa. Ați venit la Botoșani pentru că aveți scris acolo, că aveți emoții. Am venit că pentru că mi-a dat posibilitatea să mă prezint și să produc în acest platou la televiziune, să mă reprezint și să mă reproduc. Foarte frumos. Bun. La televiziune așa frumoasă, că prima dată, prima dată să aici. Da, mulțumim frumos, mulțumim. Și poate și am emoții ca prima dată, da? Să ne îndreptat, repune. Așa. Sunt, da, cum ați spus, interpretul de muzică populară românească Vladimir Stratulat din Bucovina din Nord, regiunea Cernăuț, Republica Ucraina, cum ai numită prietenul meu. Așa. M-am născut în comuna Tereblecea, la un număr de 5 km, nu departe, de față de granița actuală care se află. Tereblecea, cum la dumneavoastră Siretul, așa din partea Bucovinei, Ucrainei. E un sat frumos care se înșoară lângă granița. Un pic mai dar nu puteți vorbi? Tereblecea, da, puțin. Am așa, avut niște aveți conții. Și zuga în față la sponsor, așa, luați o guriță dacă aveți emoții. Da, mulțumesc, mulțumesc. Am studiat arta muzicii și cântului la Cernăuț, la Kiev și la Vladivostok, unde foarte departat, 11.000 de kilometri, mi-am făcut serviciu militar. Stați un pic, la unde, la Vladivostok? Vladivostok, da. Parcă acolo era un oraș port, nu? Da, un oraș port. Acolo trăiesc urși polari? Da. Da, și atât? Da. Și trăiesc și oamenii acolo? Trăiesc, sunt și români, sate românești, da, între Vladivostok și Nahotka. Dar ce caută acolo români? Mi se pare că de pe timpul lui Stalin, când au fost ridicați, și s-a întâmplat. Stalin și poporul rus, libertate ne-a adus. Da. Așa, corect. Mă bucur că libertate ne-a adus și avem și după Revoluție altă libertate. Da. Da, vă rog, continuați. Așa, cum mai schimbăm, da. Spuneți. Pe tata îl cunosc, al meu, da. În viață, are, adică, 80 de ani. Mulți înainte. Stați așa, că avem o fotografie cu tăticul dumneavoastră aici, am văzut-o eu. Da. Ne-ați puteți vorbi, uitați aici, dacă camera 2 este așa. Da, e tăticul meu. Tăticul dumneavoastră. La împlinire 80 de ani a făcut cu dânsul o poză. Foarte cântăreț a fost și a avut. Bun, chiar s-a văzut, da? Mulțumesc. Așa, continuați. O voce frumoasă a avut și acum e în vârstă. S-a despărțit cu mamica mea, care m-a abandonat la Caminul de Orfani din Moscova. Stați un pic, dumneavoastră ați fost născut unde? Născut la Tereblecea. Tereblecea. Și cum ați ajuns dumneavoastră tocmai la Moscova? La un cămin de copii? M-a luat mamica mea, care m-a luat de la Tereblecea și m-a dus la Moscova, s-au despărțit cu tatăl. Părinții s-au despărțit, da. Da, s-au despărțit. Și într-o bună zi m-a luat și m-a lăsat la Cămin, la Casa de Copii din Moscova. Am înțeles. Da. Și acolo cât ați copilărit, sau spun așa, cât timp ați stat în așa? 6 ani aveam când m-a luat taticul meu înapoi, că taticul, da, așa m-a dus. A fost o scrisorică scrisă la primăria satului Tereblecea, care se numea și atunci. Așa. Că dacă e taticul meu de acord, că să mă dea. Deci, au vrut să mă înființeze o familie de colonei rusești, sau cine erau ei, în timpul acela. Taticul a împrumutat bani în anul 61, 1961, a fost reforma partea cea când a fost Uniunea Sovietică. S-a transformat, când a scăpat de boala, cum îl cheamă. Și a strâns copeică cu copeică și a mers taticul meu și m-a luat. M-a găsit că Moscova e mare, foarte multe case de copii, de orfani acolo. După război era rămas acolo, nu? Da. Și... Dar bine, războiul a fost terminat în 45, erau deja 15 ani, erau destul de mărișori ei. Da. Și m-a luat înapoi, m-a dus în sala Baștin, la satul natal, unde locuiește taticul meu și în timpul de față. Mm-hmm. Deja am avut mamă de-a doua, care iară nu s-a împăcat cu taticul meu. Au fost iubitor mult, din mult ori soții. Bine, și mie îmi place carne din cei mai tânări și mai proaspăt, da. Pot să o spun. Și am avut norocul să fie a treilea mama mea, care m-a crescut, a dat de mine
mi-a dat un ajutor și m-a crescut mărișor. Acum m-a dat la școală, m-a dat la școală. Aici în fotografii, cine, pe cine reprezintă? E mama Kazakova? Kazakova Rusoaica, da, care m-a născut. Și deci dumneavoastră pe ea ați mai găsit-o cumva? A fost înscris, n-am văzut-o niciodată. Deci dumneavoastră numai la 2 ani nu mai țineți minte. Nu țin. Și acum nu vă este teamă că ar fi murit? Bunul Dumnezeu numai știe, 70 de ani împlinește în decembrie, dacă o să fie năcătată cu 10 ani mai în vârstă. Așa. Cred că, sper și cred, visez că este. M-a zis, dar n-ați mai niciodată un contact, eu știu, preluați legătura, că acum ați găsesc oameni după 30-40 de ani. Am fost, am colaborat cu surprizile a Moscovii, care am pregătit și un cântic pentru Moscova. Stați un pic, surprize, era și în Moscova? Sunt și acum. Sunt și acum. Da. Cam de când am fost la Andreea Marin, 3 ani. Ați fost în România. Da. Am fost la surpriză românilor, că dacă se găsește mama la Moscova, cum mi-a oferit doamna de la surprize, da. Mergeți și scrieți cereri la ambasada rusească sau ucrainească că sunteți de acord dacă o găsesc moscoviții să o ducă pe mama la București. Așa. Care mi-are să se vadă prima soție și tăticul meu la 80 de ani, că e mai aproape de Vadul Siret de București decât Vadul Siret de Moscova. Da, am înțeles. Până la București avem de la undeva vreo 400 și ceva, de acolo 2000 pe la Moscova. Așa. Și nu-i până ce în căutare. Știu 4 țări, am avut și la Nicolae Botgros, sunt program, când o să fac el. Haideți să interpretăm o melodie, pentru dumneavoastră v-ați pregătit, v-ați notat în prima parte și v-ați notat dumneavoastră acolo, o melodie care se intitulează cum? Mamă scumpă, mamă dragă. Mamă scumpă, mamă dragă. Stați așa un pic aici, aveți apărut un... asta fiind cea mai cunoscută melodia dumneavoastră, dacă nu mă înșel, da? Da, asta e prima. Și aici apare într-un ziar din Cernăuți, Zorile Bucovinei, care culmea este scris în limba română din 2008. Aici spune așa că trăiesc cu speranța, cântecul și dorul. La 50 de mai. La 50, așa, și aici vă arăt un pic, dacă iar camera este pregătită, în dreapta, așa, se poate. Așa, și melodia când, în ce an ați compus-o, da? Melodia e compusă. Mulțumesc. Cam un an până la ieși. Până la am până scris cu mama. În ziar, da? Da, în ziar. Bun. Dacă sunteți amabile, estimate domnule Vladimir, să ne cântați melodia dedicată mamei dumneavoastră. Da, cu plăcere. Vă rog frumos. Mama mea, draga mea, cum te-a lăsat inima mă? Vântul te-a luat în zbor, vrând și eu să cresc cu dor. Pe când n-aveam nici 3 ani, m-ai lăsat între orfani. Mama mea, draga mea, m-ai lăsat la Moscova, mă. Mic rămas fără de tine, vai și-a mare era de mine. Printre dinți, orfan cu amândoi părinți. Mama mea, draga mea, m-a luat n-apoi taica mă. Eu străin eram pe lume, tot dorise de-al tău nume. Noroc de tăicuțul meu,
că el m-a crescut cu greu. Mama mea, draga mea, n-ai vrut să-mi mai scrii ceva, mă. Spinul floarea își alină. Am zis, mamă, la străină. Și viața Domnul o curmă, eu tot cadeai, mame, urmă. Mama mea, draga mea, că așa mi-a fost soarta mea, mă. Timpul de-a până pe roată, eu m-am chin viața toată. Ce-au făcut, ce n-au făcut, la ce, ce m-au crescut. Mama mea, draga mea, nu te-o durut inima, mă. Te caut prin emisiuni, printre oamenii cei buni. Mama mea, draga mea, mi-ai dat numai durerea, mă. Luați loc, mulțumim. Deja aveți un mesaj de la Ionel Păduraru. Vă salută și, spune că vă cunoaște și vă stimează și v-a rugat să vă transmiți salutele lui. Da, mulțumesc frumos, Ionel. Da, ne-am întâlnit la o filmare, da, la prioara. Să fii sănătos pentru etnă, mulți ani, să fii sănătos, Ionel. Ei, nu faci, dați cu recam, vin, dar să înțeți în Ucraina, nu e problema, acum că este iertat. Bun, asta a fost prima dedicată tuturor mamelor, hai să spunem așa, că am uitat să faci. Tuturor mamelor. Așa. Bun, dumneavoastră, aveți un singur album care se numește Mergând pe drumul vieții mele, nu? Asta da, fiind. Da. Asta când l-ați scos, dacă nu vă supărați? Uitați aici, Vladimir Satulat. Cum ai scos, deja în timp de 2-3 luni în urmă, e tot continuarea cu cânticului de mamă. O să-l vedeți. Și ceva când clipuri și muzicale, nu, a? Clipuri sunt aici, clipuri, ăsta e DVD, clipuri sunt, DVD, da, vai, DVD. Filmat, arăt și România, m-am filmat. Aha. La România, la citatea Mihail, asta, Ștefan cel Mare, la Suceava, la Dăuț, Bucovina, Cernăuț. Cine mai aveți spus dumneavoastră despre dumneavoastră? Scurt, așa, da, că trebuie să mai cântăm. La această dată am în repertoriu, am vrut să spun că am peste 500 de cântici, de melodii populare românești, pe care le interpretez cu diferite ocazii. Așa. Am colaborat și cu formații de muzică populară de aici, din România și din străinătate. Am participat la festivaluri de muzică populară exclusiv din România, la festivalul Satul Mândră Grădină. Stați! În România, fiind Bucecea, dacă nu vă spărați, uitați aici. Satul Mândră Grădină. Uitați, la Bucecea am luat premiul întâi pentru secțiunea Rapsos Popular. Da, am luat primul. Așa, dacă regia este pregătită. Bunul Dumnezeu, da, ajutorul. Și okay. mi-a plăcut sala, mi-a plăcut concertul. Așa. Am cântat sub bagheta maestrilor Ioan Cobâlă. Îi mulțumesc frumos din suflet că mi-a înregistrat, mi-a ajutat primele melodii și de sănătate și cu bot gros acum fac un nou și cu Ioan Dascăl totul fericit și doresc din suflet sănătate. Am colaborat, vreau să spun că sâmbătă trecută, cum am intrat în România vineri, am fost pornit la festivalul Trandafirmul Domnesc de la Iași, știți că a fost și merge, și am colaborat cu echipa condusă de Vasile Pohoață, un prieten bun al nostru. Așa, stați un pic, dar dumneavoastră mai aveți aici diplom de participare la Târgul de Fete, ce-mi place cuvântul ăsta, la Punte pe Muntele Găina, vedeți, da? Da, a fost așa un caz foarte frumos cu orchestra Mărțășor de la Cernăuț, o avem orchestră în partea nouă. Ok, mulțumesc. Așa. Dirijorul Șeremet, domnul Șeremet, Vladimir Șeremet. Păi mai aveți la Doamna Candrenilor din Suceava diplomul de excelență odată. Da, a fost la prietenul meu, unii că se află la Vatra Dornei, Panfilul Roatel, cum așa toți sunt soldezi de muzică populară frumos. Bun. Și mai aveți o diplomă de onoare, Festival Concurs de Muzică Populară Românească, da, ops, interesant, de la ediția 1, Cernăuț 2001. Aia atunci erau iubiți români, nu? Fost, da. Acum nu mai suntem iubiți în Ucraina? Suntem, dar mai puțin. A, suntem mai puțin români acolo. Mai puțin iubiți. Da, mai...
Da, s-a văzut. Și asta e treaba. Bun, mulțumesc. Uitați că timpul ne presează. Haideți să mai cântăm o melodie, piesa numărul 2, cum se numește, din ceea ce ne cântați dumneavoastră în această seară? Vreau să spun că e pădurarul. Pădurarul? Ionel mi-a sunat, dar tăticul meu a fost lucrat 45 de ani pădurar, ajutor de pădurare, e legat cu pădurea și eu trăiesc acolo în pădure. Bine, tot, eu legat de bloc acum, când am pădure în jurul meu, dar dacă vreți să mă leg de bloc și da, printre blocuri am să cânt și o melodie. Da, vreau să cânt și melodia asta, dar pădurarul. Vă rog frumos. Deci domnul Vladimir Stratulat. Durare, m-am făcut un gospodar, c-am vândut, le-am neprensat, numai când am vrut, n-am dat. Eu de când îs padurari, m-am făcut un gospodar, c-am vândut, le-am neprensat, numai când am vrut, n-am dat. Aș mai da vreo două care, dar de-amui pădurea rară, vai și cât o fost de deas, și eu n-am lemn acas. Aș mai da vreo două care, că la alții dau sușele și dau lemnile mai groase pe la mândrile frumoase. Mă grăiesc gurile rele că la alții dau sușele și dau lemnile mai groase pe la mândrile frumoase. Că le duc lemne din păduri, frig la iarna să nu duri. Eu noaptea mă opresc la ele și mă încalzesc. Că eu noaptea mă opresc, mă, la ele și mă încalzesc, mă. Asta îmi scumpă caldură, că mândruța-mi dă și gură, gurița mândruții dulci, acasă nu m-aș mai duci. Asta îmi scumpă caldură, că mândruța-mi dă și gură, gurița mândruții dulci, acasă nu m-aș mai duci. E bine să și pădurar, cum mai tai câte un stejar, dau și la șeful din post, să-mi facă inimii un rost. Dau și la șeful din post, să-mi facă inimii un rost. Cam dat lemne până amu, dar de-acum nu și nu, nu mai dai nici eu nu e, pădurea nu e mea. Am dat lemne până amu, dar de-acum nu și nu, nu mai dai nici eu nu e, pădurea nu e mea. Le să chem mândruțile mele, să vină la strânsurșele, surșele și grăgiuscate, să mai ierte de păcat. Deamu-s pădura și stit, că pomana s-o gatit, nu dau nici piu, ai frumos. Da, mulțumim frumos, a fost melodia Pădurarul, dedicată tatălui dumneavoastră, dacă nu mă știu. Da, și la toți pădurarii, că și la toți pădurarii. Și în România noi și păduri, nu în Bucovina. Noi am trimis pădurile la evrei, nu ne trimis decât sunt pădurile, niște voi. Sunt Valea Cosminului, stejari frumoși, care încă de la Ștefan cel Mare cresc și se mulțesc. Da. Și de Doamne bine să fie. Bine că numai acolo. Dumneavoastră, cu cine ați mai colaborat în activitatea dumneavoastră? Aici îl văd așa pe domnul Cobălă. Da, e primul domnul Cobălă. Cu orchestra, văd cu lui Botgros, văd aici, da. Stați așa când o fotografie cu Dumitru Furdui, nu? Așa-l cheamă. Furdui Iancu, da, Iancu, rog frumos. La Muntele Găine, la Deva, suntem în felul nostru tot prieteni, venit la Cernăuță, au cântat foarte mult la Filarmonica de stat de la noi și așa e românul, cum începe primul cântec, așa e românul. Român, da. Să fii român. Bun. Vesel și frumos. Da, întotdeauna am fost noi vesel și frumos. Uitați, timpul nu prea ne ajunge să mai cântăm melodia. Hai să mai vorbim ceva până la finalul prin părța emisiunii, pentru că mai e timpul foarte scurt. Și deja când, după publicitate, intrăm direct melodia pregătită de dumneavoastră. Da. Și veți mai cânta după alte două minute încă o melodie. Live. Specificăm live, da? Da. Bun. Până atunci, mai spuneți ceva din întregul dumneavoastră. Cum e domnul la Vladivostok ăla? E frumos, e cald afară. Vreau să spun că e frumos, are frumusețea lui, numai tare e frig. E frig? E frig, iarna ajunge, bate undeva până la vreo 50 grade. Se înțeleg că rămâne, iarna nu e ca vara, nu? Deger, da. Și puțin e vara mică, vara e mică de totul, numai o lună de vară. Dar, tăti, eu n-am dorit să cad la Vladivostok să fac armata. Am vrut să o fac aici, aproape undeva, dar așa a fost ordinul rusesc.
că pe timp când era Uniunea Sovietică. Unii stați că acum 7 noiembrie sărbătorim Ziua Republicii Socialiste Sovietice de la Rusia, sau cum se cheamă aia. Da. Nu faci s-a defilat, n-ați defilat, ați cântat imnul Măreață Rusie, nu? Eu nu, am cântat, ce vreau să spun, și la Dalnii Vostok, cum îl numim pe rusești, în Orientul Depărtat, am fost ofițer la Casa Militară, la Casa Cultură Militară. Și cântam când și românești, mă legeam soldații care erau atunci deja din Chișinău, din toate părțile, și recitam cântecele populare românești. Totul, cu copii. Și vă dădeam voie. Bun, ne apropiem de scurta pauză plictisitoare. Dragii mei, l-avem invitat în această seară pe, stați așa, că trebuie să citesc aici într-o carte de vizită minunată, din Ucraina, Bucovina, Cernăuți, domnul Vladimir Statulat, interpret de muzică populară, președintele filialei Tereblecea a Societății pentru Cultura Românească, Mihai Eminescu, din Ucraina. Da, asta este. Bucovina, suntem și noi, da. Că avem românii noștri acolo. Mulțumim frumos, imediat luăm pauza publicitară. Vă rog. Am revenit în direct cu invitatul nostru, Vladimir Stratulat. Vă spun de unde este domnia sa. Avem două mesaje transmis din partea lui Adrian Purice, văd că aici susține și el vă cunoaște. Așa, să-i fac cu mâna, te-am salutat cu mâna, cu cealaltă mână te mai salut o dată, salut și cu ăsta, cu ce vrei să te mai salut. Așa, deci salutări pentru, din partea lui pentru dumneavoastră. De asemenea, mai avem un mesaj interesant. Mă bucur când cei din Ucraina și Moldova încă mai vorbesc și grai românesc și mai ales cântă românește. De la doamna Selena Gherghelaș, asta este, mulțumim Selena, frumos. Mulțumesc frumos, cunosc că trăiați în muzică populară, să trăiești. Așa, deci să spuneți să mai aveți emoții și să vă închipuiți că vorbiți cu ea. Da. S-am dat tot de post. Bun, eram datoare prima parte să mai cântăm o melodie. Următoarea melodie, dedicată cui? Știi, măicuță vina ta, da, toată, măicuță mele. Măicuță dumneavoastră, vă rog frumos. Știi, măicuță-i vina ta, m-ai învățat a cânta, mă. Știi, măicuță-i vina ta, m-ai învățat a cânta, mă. M-ai făcut să cânt cu drag, să fiu mândrelor pe plac, mă. Cânt cu drag, să fiu mândrelor pe plac, mă. Îți spun, mamă, gândurile, noi trăim ca păsările. Îți spun, mamă, gândurile, noi trăim ca păsările. Ele cântă în codru de toată lumea-n veselesc, mă. Ele cântă-n codru des, toată lumea-n veselesc. Au în cuiburi puișori, le dau apă-n ciocul lor, mă. Au în cuiburi puișori, le dau apă-n ciocul lor, mă. Și le învață-i a zbura, cum învăță-i a cânta, mă. Și le învață-i a zbura, cântam, mă.
ardă-l focul din cântat, mă facut să plec din sat, mă. Ardă-l focul din cântat, mă facut să plec din sat, mă. Să-mi las casa și portița și dorul de la maicuța. Să-mi las lumea satului de dragul cântatului, mă. Mulțumim frumos! L-ați urmărit pe Vladimir Stratulat. Mai e ceva de spus, stimabile? După aia, dragii mei, vom avea parte de două melodii cântate live. Da, în dimersul meu de a vedea chipul mamei, care l-am cântat deja, care mi-a dat viață, am reușit să-mi măresc repertoriul și să fiu cunoscut în Rusia, deja Ucraina, Basarabia și prin dumneavoastră, în mod sigur, la Botoșani. Și la Botoșani, România. A dat bunul Dumnezeu cu ajutorul dumneavoastră, postul de televiziune, TeleM și telespectatorii lui să mi se... să fii sănătoși să trăiască. Da, mulțumim frumos pentru urări și noi vă mulțumim că ați venit la noi tocmai din Ucraina, din lângă mama, unde a fost mama Rusiei odată, era cea mai iubită maică Rusie. Așa, din partea lui Cobaschi, Cezar, Adriana și Alexandra, pentru domnul Vladimir Stratulat, multă sănătate și găsirea cât de curând a mamei naturale. Mulțumim frumos. Mă cunosc, știți, poate dumneavoastră, mulțumim și noi frumos. Toți au o mamă, mulțumesc frumos. Așa. Din suflet. Pentru că timpul ne presează, domnul Vladimir, și trebuie să cântăm tot ce avem programat. Sunteți pregătit? Două melodii live? Titlul de melodiilor, vă rog frumos. Cu mândruța mea din sat. E mai... Da. Așa. Da, da, și a doua? Și mai a doua, tot e frumos. Sorocă la Hotin. Bun. Vă rog frumos microfonul și dacă regia este pregătită. Stimați telespectatori, avem două minute live cu domnul Vladimir Stratulat. Tinerețe ce-am avut, oare când ai mai trecut, oare când ai mai trecut, mă? Ai trecut ca abii sub soare, te-ai stâns ca o lumânare, te-ai stâns ca o lumânare. Ca și-ai viața lumii, ca și floarea de lumii, în bătaia vântului, ea că este, ea că nu-i, măi. Ca
așa e viața omului, ca și floarea de lui, în bătaia vântului, ea că este, ea că nu-i, măi. Când eram tânăr voinic, urcam dealul sus grăbit, fără băț, fără nimic, măi. Nu știu dealul s-o mărit, ori eu am îmbătrânit, ori eu am îmbătrânit, măi. Că-și-ai viața unui, că-și floarea de lui, în bătaia vântului, ea că este, ea că nu-i, măi. Că-și-ai viața unui, că-și floarea de în bătaia vântului, ea că este, ea că nu-i, măi. Șaseară i-am înoptat, șaseară i-am înoptat, cu mândruța mea din sat, șaseară i-am înoptat, sub cireșul de la gard, măi. Dar cireșel cu frunza deasă, eu cu mândra mea frumoasă. Dar cireșel cu frunza roată, nimeni să nu ne vadă. Luna ca o hoață ne-a văzut cu mândra-n brață, ne-a văzut cu mândra-n brață. Că numai luna ca o hoață ne-a văzut cu mândra-n brață, cum ne iubeam cu dulceață. Când ne iubeam ne sărutam, mă, și de dragoste vorbeam, mă. Ne spuneam vorbele-n șoapte, să n-audă lumea toată. S-a jurat una prin ori, că ne-am iubit până-n zori, că ne-am iubit până-n zori, mă. S-a jurat una prin ori, că ne-am iubit până-n zori, sub cireșul de sub flori, mă. Dar lasă jure și pestele, eu țin calea mândre mele. S-a jure pe ce se min, mă, de sară la mândra vină, mă. Soroca la hotin, șapte mâni din calea-n Țânghai, mândra mea, mă. Că din soroca la hotin, șapte mâni din calea-n Țânghai, draga mea, mă. Dar mândra-i din satul meu, mă, m-așteaptă cu dorul greu, mă. Dar mândra-i din satul meu, m-așteaptă cu dorul greu, mă. Drumul lung, calea încurcată, când ajung mândra curcată, hai, mândra mea, mă. Pe drumul lung, calea încurcată, când ajung mândra-i curcată, hai, draga mea, mă. Dar ești mândruț-o până afară,
că am venit la tine iar. Ești când m-aud vecinii ce stau să mă latre câinii. Câte n-ar fi mândra divină, n-aș îmbla noaptea-n grădină. Hai, mândra mea, mă! Câte n-ar fi mândra divină, n-aș îmbla noaptea-n grădină. Hai, draga mea, mă! Da, mândruță-i foc și dor, mă! Te mă așteaptă din drag să mor, mă! Da, mândruță-i foc și dor, mă! Faci și din drag să mor, mă! Da, mândruță-i foc și dor, mă! Mă faci și din drag să mor, mă! Am îndrățat foc și dor, m-am faci și mi-e drag să mor. Mulțumim frumos! Așa. Mai aveți ceva salutări din partea lui Cobaschi, Iulian și Florentina? Te mai așteptăm cu drag să vii să ne mai cânti și altă dată. Din partea familiei Tăuteanu, multă sănătate pentru domnul Vladimir Satulat. Mulțumim! De la... stați un pic, mai am de la cineva, Valentin Popa, tot salutări. Mai aveți dumneavoastră, v-a găsit undeva pe la Glodeni, ați fost și ați cântat cu Rapsozii. Da, cu Rapsozii, Botoșanu, cu Sofie Vicoveanca, la Glodeni. Mulțumesc frumos. Așa, aveți salutări, de asemenea, aveți salutări, cineva mi-a scris aici un... Stați că vreau să știți cât de o sunt. Sunt multe. Nu, stați. Bravo cu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 20 de 0, 20 de o. Bravo! Am zis. Eu am fost la un moment dat un pic mai puțin agitat pentru că ascultam melodia care ați cântat-o mai lentă. Acum m-am mai deschis în partea a doua când râdeam ca o curcă în lemn. Am primit mesajul. Mi-a plăcut? Ok. Chiar da. Sunt obosit că am înghețat azi un pic la meci. Am vrut să am mutat meciul astăzi și era ploaie și dar am văzut-o foarte frumos. Păi Ucraina nu-i calificată, doamne. Ucraina nu-i calificată. Fiți sănătoși, bravo, așa. Bine, așa să fie. Bun. Vreau să spun încă două cuvinte. Două cuvinte. Relația dintre societatea Mihail Eminescu, care e românească, Mihai Eminescu din Bucovina, Cernăuți, și Asociația Cultural Ecologică Botoșani 2001, a cărui președinte este domnul Tăuteanu Marin. Un om de valoare, un om care m-a ajutat și m-a dus la emisiunea aceasta, la dumneavoastră, îi doresc sănătate și mult noroc, că om fin. A fost posibil, adică cum prezența dumneavoastră aici. Da, la mea care m-a dus la această emisiune, îi mulțumesc frumos din suflet și îi transmit și doamnei Tăuteanu Viorica, care m-a primit, care m-a făcut să mă simt ca la tata acasă. Cu sarmale și cu vin? Da, 20 de feluri de mâncare, Viorica, că la nuntă la Ucraina, la Bucovina. Așa, dacă are sarmale, mergem în seara ața domnul Tăuteanu acasă și mâncăm toate sarmale. Mulțumesc din suflet. Mai aveți sarmale? Mai aveți sarmale, că domnul Tăuteanu acum se gândește cum să fac rozeta sarmale. Bun, că de când descurcăm noi. Bun, acum ne pregătim să ieșim, avem melodia dumneavoastră, cea care ați dedicat-o traseului dumneavoastră, Vladivostok, Moscova, Ucraina. Da, deja am pregătit pentru surprizele Moscovei în limba rusă. Nu, cântați la surprizele la tavernă aici, lăsați Moscova. Da, dar în limba rusă. Îl cânt în limba rusă. Băgați una rusești, văd cum sună rusești la tavernă. Se poate, vrei să asculti? Băgați, hai. Danielul meu decât vreau. Vă rog frumos, ultima melodie, dedicată cui? Dedicată tuturor mamelor din România și din tot globul pământesc. Bun, vă rugăm frumos. Uite și Moscova și Kazahstanul. Când merge acolo, noi când merge acolo. Da, corect. Mama дорога я, я не помню ты какая. Такова наша судьба, я тоскую по тебе. Ты моя, жди меня, так хочу видеть тебя. Шепчут губы словно мама. Отец и дедом стану, и бежит слеза во
ответ, только твои ласки нет. Дорогая мать моя, так хочу я встретиться. Отец стал мне верным другом, вырос я с тяжелой тугой. Был опорой с малых лет, когда знал, что тебя нет. Мамочка, ты моя, напиши мне письмеца. Я отца признал за все, тоскует сердце за одно. За хлеб, соль, за дом, покой, хочу видеться с тобой. Мать моя, жду тебя, твой город родной Москва. Я простил тебя, родная, прощу я обид, не зная. Покорилась ты судьбе, шли тепло в моей душе. Ты моя, верю я, дай Бог, чтоб найти тебя. Нелегко тебе, я знаю, если что-то забываю. Хочу знать, что меня ждешь, прости меня, ведь ты поймешь. Ты моя матушка, такова наша судьба. Если, мама, ты живая, прощу все, что было злая. Отзовись ко мне, прошу, уже взрослый я пойму. Мать моя, матушка, я буду надеяться. Разлука в горе шли бы прочь, молюсь за это в день и в ночь, чтоб не царила в сердце туга, и люди поняли друг друга. Мать моя, жду тебя, встретимся, нажди меня. Чтоб не царила в сердце туга, и люди поняли друг друга. Встреть меня, матушка, поезд Чернавцы, Москва. Да, mulțumim frumos! L-ați urmărit pe domnul Vladimir Stratulat, interpret de muzică populară, președintele filialei Tereblecea a Societății pentru Cultură Românească, Mihai Eminescu. Eu trebuie să-mi rămas mult la dumneavoastră. Mulțumesc, stimat invitat, vă mai așteptăm. Mulțumesc, mulțumesc domnului Tăuteanu pentru că v-a adus la emisiunea noastră. Mulțumesc colegilor, mulțumesc lui Vili, mulțumesc lui Popică, mulțumesc lui Marius, lui Cristi, mulțumesc lui Mădălina. Vă mulțumesc și vouă, stimați telespectatori. Mulțumesc echipei naționale a României care am bătut cu 3-0. Câteva enzole acolo. Bravo lor, măcar să ne reprezinte cu bine. Acum muzica pentru stingere, pentru că ne apropiem de finalul emisiunii. Vă doresc să aveți o seară plăcută. Și lui domnul Pohoață îi mulțumesc frumos pentru emisiunea care mi-a dat-o. Și lui domnul Pohoață. Bun. Fii sănătos, domnul Pohoață. Mulțumim frumos. Dumnezeu să-ți dea sănătate. Vă pupăm, să aveți o noapte cât mai plăcută.